Salutare, dragi vereșani, și bine v-am regăsit la un episod din seria voastră preferată de Samp. Dar înainte de a începe acest episod, aș aprecia foarte, foarte mult dacă ți-ai apăsat butonul de like. Bineînțeles, dacă mă susțineți și doriți să postez cât mai multe clipuri. Ei bine, fraților, revenim în forță cu un episod din Samp. Am văzut că ați apreciat foarte, foarte mult episodul anterior și vreau să vă mulțumesc din toată inima. Acest episod o să fie foarte, foarte special pentru că o să mă duc și o să-mi cumpăr prima mașină, dar o să o și tunez. Poate unii dintre voi vă întrebați de unde am atâția bani. Ei bine, am făcut aseară foarte, foarte multe quest-uri, dacă dau să le stați. Mi-am și câțiva bănuți, și anume 434.000 în bancă, și o să mă duc și să-i scot, bineînțeles. Și am mai făcut chestii rost de foarte multe chestii, am mai strâns și materiale, roll points, iară 617, în curând o să iau și ceva payday, evident. Hai să mergem rapid să luăm mașina și să mergem la banca din Los Santos, slash GPS, bineînțeles, GPS. Ok, să mergem aici la Los Santos și mergem la bancă. Bang, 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 bang. Ok, 3,25, perfect, hai să mergem rapid. O să avem ce o să mergem până acolo, dar cu nitro ăsta nu-i problemă. Nu uitați să apăsați și butonul de like dacă doriți să continuăm această serie de sam, bineînțeles. Iar pe parcursul acestui episod o să vreau să dezbat un subiect destul de interesant. Hai să dăm puțin slash QSTS. Hai să vedem ce chestiuri avem. Livrează 5 pachete în cardul, nu, în cadrul, pardon, jobului Air Transporter. Ok. 5 trailere, ok, și de 4 polițiști. Mă, mai că avem iarăși quest-uri interesante pe care cred că o să le fac, însă nu știu dacă în acest episod, pentru că vreau să mă duc mai întâi să scot banii din bancă, iar mai apoi să mă duc să... Sper să mă lase acum, iar apoi să mă duc la dealership să cumpăr mașina și să o tunez. Cam asta o să facem în acest episod. Iar probabil că, nu știu, o să mai filmez un episod după acesta și o să-l postez într-o altă zi. Un episod în care să facă, nu știu, cele două questuri. Pentru că, nu știu, mi se par super, super interesante questurile și chiar merită încercate, să zicem așa, părerea mea acum. Chiar și ieri am făcut vreo 3 quest-uri, frate, deci chiar m-a prins foarte, foarte tare quest-urile astea și mi se pare o idee foarte bună, adică te ajută foarte mult. Uite, dacă dau un slash, slash stats again, o să vedeți că am 7 din 9 puncte de respect points, mai bine spus. Mai trebuie 2 și o să dau rank up, adică frate, chiar poți crește foarte repede. 11 rope points, 40 escape points, materiale iarăși aproape 15.000, deci o duc foarte, foarte bine pe server în momentul de față și nu știu, m-a prins foarte tare. Bun, hai să intrăm în pâine, mai bine spus, și să discutăm puțin despre subiectul propriu-zis. În ultimul timp am început să primesc mesaje, văzând lumea, bineînțeles, sau văzând unii dintre voi că postezam, m-au contactat niște abonați, să zicem așa, sau niște vereșani, cu niște servere, știți? De Sam. Eu înainte știți prea bine că jucam, pot să zic că jucam pe serverele abonaților, de ce nu, pentru că na, chiar îmi făcea plăcere și acum încă joc, însă m-am gândit să postez în câte un episod să postez Sam pe Ruby Nefree, bineînțeles, iar în alt episod să, iar în următorul episod să fiu pe serverele pe un server al unui abonat. Îmi cer scuze că mă bâlbâi puțin, dar e destul de târziu când înregistrez. Bine, e târziu. Eu sunt puțin obosit eu, mai bine spus, că sunt tras de dimineață și na. Bun, hai, aolo, tipule. Ce tu faci, mane, aici? Aolo. E vina lui că, până la urmă, eu m-am dus pe unde trebuie. Bineînțeles, ce vreau să menționez e că eu de obicei, dacă joc pe serverele abonaților, joc din plăcere, nu joc pentru bani sau chestii de genul, pentru că dacă jucam pentru bani, vă dați seama că postam foarte multe clipuri. Pentru că am zis, frate, hai să încerc și alte serverele ale abonaților, nu știu, chiar mi-ar face mare plăcere să joc și pe serverele voastre, dacă aveți ceva server, evident, eu chiar nu sunt pretențios. Doar că momentan seria este bazată aici pe Ruby Nefree, să zicem așa. Nu că îmi place foarte mult serverul sau că, nu știu, am ceva cu alte servere, însă știți prea bine că eu am avut o serie pe Bizon, chiar și când postam pe Bizon, tot așa făceam. De exemplu, într-un episod jucam pe Bizon, într-un episod pe un server al unui abonat și tot așa, bineînțeles. Bun, hai să vedem unde este banca, să vedem dacă mai avem de mult de mers la ea. Pentru că deja văd că avem ce merge până la ea. E destul de departe. Bine, e aproape, e fix pe aici, mi se pare, da. Cred că pe aici, bun. Hai că ne-a luat ceva până să ajungem, dar cu ocazia asta v-am mai spus și multe chestii. Mergem rapid să dăm withdraw banilor, să zicem așa, nu știu, o să dăm withdraw la 4.000, nu, 430 și 430.000, cam așa. Hai să oprim rapid. Sper să nu fure cineva mașina, adică o să fie super nasol. Sper să mă lase să dau withdraw, adică ar fi destul de nasol. Hai să dăm F. Perfect, mi-a luat. Băi, ești nebun, 10.000, what the fuck? Ok, și cam care e comanda să... Ok, slash withdraw. Ok, withh, nu? withdraw. Hai să vedem. Oh, gata! Slash stats. Gata, am dat withdraw. Nu, cred că nu, nu, nu. You have. A, că ce cam atâta. Deci hai să vedem, mai dăm o dată withdraw, să vedem care e comanda. Withdraw, suma și suma de bani. 430.000. Ia să vedem.
Taxa perceput, așa, gata. Și acum o să intre banii. Super tare, avem 240.000 de... Nu, 2.413.670. Două cutii să și acum, dacă dau un selectați, o să vedeți că am în cont 4.000 de... 4.000, da, 4.000 mai am. Mamă, câți bani are Twitter de bun. Dar mi-a luat 10.000 de bun că am intrat în bancă. Bă, băiatule, 10.000 de dolari că am intrat într-o bancă. Seriously. Ce, cum e posibil așa ceva? Ok, nu mai puțin să fac eu chestie în caz, ca să scadă puțin lăbuțul, sper să nu fi lag. Bun, iar acum o să vreau să mă duc la dealer și bineînțeles o să-mi ia ceva până să ajung acolo. E nasol că dealership-ul l-au pus acolo, totuși e destul de departe, slash GPS again, și mergem la dealer și mamă, dar e departe rău dealership-ul ăla. Văd că e puțin lăguț aici, văd sau? Se pare mie. Dar nu înțeleg de ce e lăguț, adică, what the fuck? Nu înțeleg, uneori, nu știu, OBS-ul uneori mai face fițe și nu prea înțeleg, deci, adică e ciudat OBS-ul ăsta, fără să fac nimica, îmi crește și procesorul și nu știu, e într-un fel nasol, sincer, dar în fine, sper să se vadă ok, acum sper că nu vă deranjează dacă se vede puțin ciudat uneori. Bun, hai să mergem rapid să cumpărăm mașina, să vedem ce mașină aș putea să cumpăr, bineînțeles, pentru că sunt foarte curios, deci, na, oricum acum am level 3, nu mai are de ce să mă doare capul, mi se pare că e acolo lângă poliție. Lângă un departament de poliție, aproape, mai bine spus. Acum sper să reușesc să ajung. De fapt, cred că știu pe unde să mă duc eu. Mă sper să nu... Oricum am checkpoint-ul. Aș putea să mă duc... Da, mi-aduc aminte pe unde să mă duc. Uite, așa cum e super solicitat procesorul și nu înțeleg de ce. Nu știu, chiar sper să nu se vadă lăguit. Uite și pe ăsta. Hai să băgăm aici nitro. Nu știu, chiar sper să se miște bine. Acum văd că și pe filmare se vede bine. Nu știu, Doamne ajută acum, fraților. Doamne, ajută cu istrănătă, mamă, am băgat în fața polițistului. Aoleu, îmi pare rău. Mergem pe aici? Hai să mergem pe aici, dacă e. Mergem pe aici. Și pe facem noi dreapta, eventual. Mergem tot în față. Hai să mergem pe aici acum, dacă mamă, sper să... Mamă, cum ar fi fost să mă vadă pe polițistul pe contrasens? Pentru că se dor băieții. Bun, uite așa cum văd că e lăguș și nu înțeleg de ce, dar un poze nu se mișcă, nu? Nu, se nu se mișcă, nu știu, e ciudat, e foarte ciudat, frate, adică, și că e procesorul foarte utilizat și că încolo zero. Bun, și o să fac dreapta, acum sper să nu încurc eu locațiile, să zicem așa, că o să fie nasol dacă o să le încurc. E ciudat într-un fel, frate, adică fără să faci nimic, îți începe lagul, așa, poate că și înțeleg de ce, să zicem așa, advance, poate că, na, chestiile astea, hai să le lăsăm mai low puțin, pentru că cine știe, poate și asta creștea lagul, adică făcea să fie lag. Uite, acum văd că nu mai... Ba, e în continuare. 14, nu știu, procesor... Probabil că trebuie să dea câțiva pumni procesorului și o să-și revină. Mamă, ce face tipul ăsta. Mamă, dar deja ne-am plimbat de 7 minute ne-am plimbat, ești nebun. Aproape 8 minute ne-am tot plimbat, de vreo 8 minute suntem pentru că o să mai fim. Pentru că n-am vreau, îmi doresc foarte, foarte mult să cumpăr mașina respectivă, să vedem puțin. Uite că cică Sebastian a câștigat premiul, a câștigat un vehicul de tip LG, mamă, la questul special sau la Summer Quest. M-am gândit sincer să-l fac și eu, dar nu mă prea pasionează pe mine Summer Quest-urile. Mai bine fac quest-uri decât să fac Summer Quest-uri, nu știu, sau quest-urile speciale. Bun, hai că va trebui să... de fapt, cred că n-am luat-o eu într-un fel bine, sau pot să mă duc pe aici oare? Ia să vedem, dacă mă lasă e bine, dacă nu mă lasă nu e bine. Cred pe aici, prin zona asta, ar trebui să fie, în apropiere, evident. Bun, hai să vedem, ne mai uităm aici și pe BS. Bun, ne ducem în față. Adică deja, uite, filmăm deja de 8 minute și suntem pe drum doar de 8 minute. Și vreau neapărat să cumpăr o dată să știu că, uite, frate, am mașina mea, să-i dau să le șparg și toate cele. Că eu zic că de 2 milioane pot să-mi cumpăr ceva, nu zic și eu acum. Parcă vezi că pot să-mi cumpăr un Ferrari, așa, am muncit atâta și am pus suflet. Pentru ce? Pentru Ferrari, mamă, cum ar fi? Ar fi cel mai mare fail din viața mea. Am înțeles. Bă, cum se vede bine? Da, se vede foarte bine. Ok, și o luăm noi pe aici. Mi-aduc aminte de locația asta. Da, mi-aduc aminte. Da, parcă s-a schimbat ceva, dar mi-aduc aminte, știu când am făcut job, am făcut un job aici. What the fuck, am apăsat B și s-a blocat, ok. Văd că și pe PS-urile 26, uite, nu știu, e ciudat într-un fel, frate, adică e super ciudat. Nu știu, sper să se miște în poze, că dacă se mișcă în poze, nu știu cum să vă spun, dar o să rămân probabil fără procesor, că acum îl scot afară. Ok, și pe aici e și dealership în apropiere, mi se pare. Hai facem noi aici niște dripuri. Aici mi se pare că e Fisherman, nu știți pe bine că a făcut în penultimul episod sau în ultimul a făcut, mai știu exact. Știu că am făcut un episod în care am făcut jobul, uite, aproape 10 minute, frate, nu știu, am vrut eu să zic 10 minute, dar măcar am ajuns aici frumos la dealership în sfârșit. A, da, domnul, frate, după câteva episoade lungi să ajung și eu la dealership aici. No, bun, hai să vedem ce ne putem cumpăra de la dealership, parcă vezi că e închis acum sau ceva în genul ăsta. No, bun, hai să vedem, putem intra pe aici, nu, că e sticlă. Pe aici? Bă, pe unde se intră? Ok, pe aici, bun. Hai să vedem care este comanda Buicar. Slash Buicar.
No, bun, hai să vedem. Da, am înțeles, o bicicletă. Și de aici o cumpăr sau... Eu nu vreau biciclete, cum... A, lol, astea sunt mașinile pe care pot să le... A, sunt a mea. Sau cum? Băi, ești nebun, nici un ferendial nu pot să-mi iau, lol. 2450, eu nu știu dacă... Deci, atâta costă, băi, ești nebun. Lol, înseamnă că eu nu pot să-mi cumpăr mai nimic, ca 2.800.000. Băi, ești nebun la cap. Mamă, dar aici trebuie să muncești grav, adică eu nu mă așteptam. Hai de capul meu. Ok, deci nici nu mi-ajung banii, măcar ești nebun. Ai ieșit din dealership. Deci eu, practic, bă, o bicicletă pot să-mi iau, ești nebun, nici nu se merită să iau o bicicletă. Uite, o bicicletă costă 1.000.000. Una, faci eu, doar mașina asta, dar nu mă riz eu și un ferenial costă. Băi, ești nebun, pe când crezusem și eu că, cred că mi-a luat cel mai mare erect ever, fraților, mi-a luat cel mai mare erect ever, am venit la dealership, am scos și banii din bancă. Băi, ești nebun și după mai pot să o vând sau ce? Dar nu pot să o vând, că n-am bani, nu? Nu. Să o cumpăr, pardon. Pe bun, și cum o cumpăr? 276, ok, dar vreau să zic că vreau să o cumpăr pe asta. Mamă, deci nu că nu se merită. Aolo. De ce nu mă lasă? You have... Mamă, și am cumpărat acum. Aolo. Pagubă, și pot să o vând? Stai, zi-mi, sell car, zi-mi. Slash sell car. Mamă, de aici trebuie să muncesc. Nu te afli într-un vehicul. Păi bun, și vehiculul meu parcă vezi că e la... Slash V. Tău vehicle. Oh, și-am primit și payday-ul, nice, super, super tare. Am primit ceva bănuți aici. Nu, uite, poate dacă mai așteptam, dar nu cred, tot nu mi-ajungeau, nu? Mi-ajungeau? Nu cred. Uite, tot mi-arată că e supra-solicitat procesorul. Sper să mori în chinuri. Uite, deci tu, frate, mi-arată că e supra-solicitat procesorul, ești nebun, ce pana mea. Stai puțin, V. Așa, Benson. Slash park. Vehicul. Locație, ultima locație cunoscută. Bă, frate, ce se întâmplă aici? Că nu înțeleg. Mi-e greu cu serverul ăsta, mă jur. Five vehicle. Nu mai pot. De fapt, într-un fel, da, dacă m-aș uita la episoadele lui Awake, n-aș mai atent, ar fi mai ok. Mamă, ce mașină așa la Twister-ul, mamă. Mamă, uitați-vă și voi ce mașină și-a luat. Măcar știu că e mașina mea, adică pot transporta multe chestii. Bun, și acum ce trebuie să bag mașina asta aici? Stai să dau un N. În loc, bloc, ok. Și trebuie să dau... Ce că stai puțin, dar vreau să dau să zic că vreau să dau slash car. Trebuie să o introduc aici înăuntru sau cum? Ia să vedem, mamă, e greuț, fraților, mă jur, e greuț. Sell car. Ci că nu te afli în vehicul. A, și trebuie să mă aflu în vehiculul respectiv. Mamă, e complicat, mă jur. Eu sunt învățat cu bizonul. Cu bizonul. Ia o să. Sell car. Mamă, i-am dat 2 milioane, mie 2 milioane. Du-te, bă, de aici că nu mai pot. Am înțeles, am înțeles. Da, bun, acum hai să vedem, fraților. Asta e, rămân cu mașina asta până una alta. Uite așa cum văd că se mișcă ciudat. O, what the fuck, nu știu. E ciudat. Îmi face fițe. Măcar, fraților, mi-a cumpărat prima mașină. Adică, e ok. Nu știu, face fițe procesorul și nu înțeleg de ce. O să încerc să-i dau două bucăți acolo să-și revină, probabil. Nu știu, aș putea o să tunez, să vedem, nu știu. Slash GPS. Ia să vedem. Sumo Arena, lucrat, stand-uri de înghețată. Aici văd că nu sunt. Hai să vedem ce zicem în Los Santos. Avem un tuning, ceva? Rent Car Driving School. Nu cred că avem. Aici au exit. Hai să mai dăm o dată GPS. În Las Venturas, ia să vedem, avem un tuning. PNS, Gas Station, Rent Car, CNN, nu văd. Ok, atunci San Fierro, să vedem, avem San Fierro. Nu avem niciun, sau mă rog, Rent Clothes. Aș ști eu, sincer, o chestie de asta să văd. Vehicle Mod Shops. Da, nu. No, bun. Hai să mergem rapid, rapid, dar unde știu eu să mă mai prind puțin pe aici, fraților. Vedem ce mai facem. Da, nu știu, procesorul parcă e razna, iarăși, nu știu. Ori arde, ori... Stați puțin. Are chestia asta... Da, o are activată, nu știu, abar n-am. Nu știu, în fine. Da, o să dăm un slash că OST test. Acum o să dereze foarte mult până să fac questurile. Poate o să editez acest episod, nu știu, o să mă gândesc oricum ce o să fac. Și o să fac questurile rapid, gen o să filmez în timp ce fac questurile. O să mă gândesc oricum ce o să fac. O să văd eu mai bine, bine, bine înțeles.
Ca aparent să facem, uite, avem două quest-uri de făcut și ar fi super tare dacă le-aș putea face. Transportă 5 trailere. Mamă, dar ce mașină și-a mai luat și dieselul. Adică eu credeam că prețurile n-a mai... Aoleu, e nasol, frate. E foarte, foarte ridicată economia. Adică pentru mașină chiar trebuie să muncești foarte mult. Nu glumă. Dacă a scăzut lagul, cred că facem un quest acum. Dacă nu scade, uite, nu scade, nu scade. Nu știu, e într-un fel super, super nasol, de vă spun sincer, dar na. Deci aparent trebuie să facem și jobul Air Transporter și jobul Tracker, am înțeles, am înțeles. Bun. No, cred că o să punem capăt acest episod aici, fraților, pentru că o să le fac eu off-camera. Nu știu, dacă poate o să editez acest episod și o să pun, să vedem, ca să vedeți cam ce o să primesc, dar vedem oricum. Eu am fost Andrei și ne auzim data viitoare. Ceau, fraților, respect maxim.